O, Doamne, Tată, Te laud, Te ador, Te slăvesc și Îți mulțumesc că ești Domn, Dumnezeu, Stăpân și Creator. Glorie Ție! Te laudăm, Te slăvim, Te adorăm și Îți mulțumim pentru tot ceea ce ești Tu, pentru tot ceea ce ai făcut și faci pentru noi. Slavă Ție! Te laudăm, Te slăvim, Te adorăm și Îți mulțumim că ești Creatorul Universului, că ai creat toate lucrurile prin puterea și înțelepciunea Ta. Deci am pun viața, viitorul, familia, cauzele mele în mâna Ta și proclam biruința Ta peste ele și credă, Doamne, că Tu vei lucra așa cum numai Tu poți să o faci. Și toată viața mea Te voi lăuda, Te voi slăvi, Te voi glorifica și voi spune oamenilor minune creată în viața mea și în familia mea. Și toată viața mea Te voi sluji din toată inima, toată ființa mea, până ziua când mă vei chema acasă. Te laud, Te ador, Te slăvesc și Îți mulțumesc pentru Domnul Iisus Hristos. Vrednic ești Tu, Doamne, de slavă, de glorie, de cinste, de închinare, care ați cumpărat oameni în orice limbă, în orice seminție, în orice popor. Îți mulțumesc că planul Tău de mântuire mă cuprinși pe mine, păcătos. Te rog, iată-mi toate păcatele, curățește-mă în sânge sfânt, curs pe cruce din Golgota și ajută-mă, Doamne, să nu mai păcătesc, să nu mai existesc fața Ta și să trăiesc o viață de biruință cu Tine și prin Tine, să cresc în asemănarea cu Tine. Te laud, Te ador, Te slăvesc și Îți mulțumesc pentru Duhul Tău Sfânt. O, Duh prea Sfânt, Duh de viață dătător, Dumnezeu din Dumnezeu adevărat, Îți mulțumesc pentru iluminarea minții mele să înțeleg cuvântul Tău. Îți mulțumesc pentru călăuzirea vieții mele, Îți mulțumesc pentru mijlocirea Ta. O, Duh prea Sfânt, vino în viața mea, umple-mă cu Duhul Tău Sfânt. Rodește în mine roadele Duhului Tău Sfânt, echipează-mă cu toate darele Duhului Sfânt, care să mă facă folositor Ție și lucrării Tale. Dăm putere din puterea Ta de a Te sluji, de a Te vesti, de a Te mărturisi. Umple-mă cu Duhul Tău Sfânt și fă ca din mine să curgă râul de apă vie. Te laud, Te ador, Te slăvesc și Îți mulțumesc pentru harul care l-am să stau în părtășie cu Tine. Și Îți mulțumesc, Doamne, Tu, Creatorul Universului, Creatorul întreagul Universul acesta. Spargi Tine. Mă ascult și pe Tine un păcător, spărg-mă de țărtă. Slavă, glorie. Și ajută-mă, Doamne, cât voi trăi, să stau în părtășie cu Tine, să Te glorific pe Tine, să Te slujesc pe Tine, până în ziua când mă vei chema acasă. Și voi sta în părtășie cu Tine, să voi glorifica, să voi sluji o veșnicie întreagă. Amin. Dis de dimineață, când răsare soarele, atunci îi dau eu laudă, mărire Domnului, El mi-a dat viața și tot ai Lui suntem. De aceea-i cânt, Osana, mărire Domnului, e cântarea celui salvat, melodia Lui răsună dintr-un suflet eliberat. Prinde pace, voie bună, e cântarea celui salvat. Melodia vei să-l cântă, aleluia, aleluia, celui ce-n veci m-a salvat.